Vreau să vă arăt ceva foarte important și anume de pe postarea European Defense Agency. Vreau să vă arăt containere care includ imprimante 3D de printat arme. De ce este important? Pentru că, așa cum v-am explicat, este tehnica prin care, iată, imprimantă 3D, da? De printare arme. O să dau de la început. De ce este important? Pentru că ucrainenii aduc, probabil în România, în Europa, prin declarații vamale, containere, poate, care și ei declară că au, poate, imprimante. Poate nici nu spun că sunt imprimante 3D, sau spun, da? Și iată, se și face referire. Da? Se aduc containere, poate nici nu este declarat container militar, ci container civil cu imprimante, da? De office, de mai știu eu ce, și când colo, în containere, în portul Constanța, în diferite orașe strategice ale României, Europei și așa mai departe, se printează drone, arme, da? Pentru că se printează drone, arme, lasere. Hai să vă arăt arme laser. Deci cum se... O secundă, vă arăt imediat cum arată arme laser cu care se incendiază inclusiv, asta să vedem că știu că postasem și eu pe aici. Deci cum se folosesc, nu, cum se folosesc la, o secundă, mai uitați un pic la mine până găsesc. Cum se folosesc inclusiv în incendierea pădurilor prin Europa, cum se folosesc în incendierea diferitelor obiective civile, militare și așa mai departe. Imediat vă arăt. Găsisem pe TikTok. Ia stai să vedem laser. Fiți atenți la genul ăsta de armă, care poate părea aparat foto sau nu, și care este capabil să, da? Poate părea o telecomandă, poate părea o lanternă și când colo este de fapt armă laser. Și acum imaginați-vă ucrainenii din România și de peste tot, care sunt ei pe lângă, nu-i așa, rafinăria Midia Năvodari sau... Deci uitați-vă câte forme pot avea armele laser, da? Și ce putere au de a prinde orice sau chiar metal. Asta ca să știți. Revin.